Salutare, băieți, și bine v-am regăsit la un nou episod aici cu Vlad. Îi dau capul. Hai, spune și salut. Salut. Bun. Da, vin mai încoace, ca să te auzi și tu aici, la filmare. Bun. Deci, ne jucăm merge ascunde arma. Ca deșteptă. În prima rundă, zici, nu? Da. Da, mă. M-a bătut botul ăsta la mamă de timp. Da. Ue, deci tot timpul m-a bătut băiatul meu. Creier mare. Iona, nu te uite tu, n-ai un B. Da. Nu, Iona! Ah. Ok. Gata, am ascultat. Hai, graniță. Granița o să fie foarte strâmbă. Încă n-aveam chiar să fac uitați-vă puțin. Nu, Am făcut-o. Da, pe și ce merge. N-aveam chiar să pun asta. Dar, hai, dați-mă la graniță. Ce-ai ascuns? Ce-ai ascuns? AVM? Da. Eu am ascuns până 40. Am ascuns o armă. Deci dacă tu vii ăla ca aici, găsești o armă. Hai. Găsesc, îmi dau cap acum. Hai, băti. Puțin, așa unde era. Nu vă o să jucăm, deci acum de tot de 5 runde. Că i-am dat la mulțumesc și voi am făcut puțin de troll. Hai, gata, fără troll. Eu am sunt până bine. Pentru că a fost troll atunci. Gata. Eu am ascuns un AVM. Tu ai ascuns pe ăsta. Am ascuns pe ăsta. Tu vii aici să găsești o armă după, bine? Deci ca să găsești și de e logic. Ai găsit încă? Da. Uau, nu știu că intră acolo. Nu mi-e. Da. Hai, gata. Aruncă pe asta, aici. Așa. Hai. Du-te tu în aia unde. Du-te tu în aia unde, bine? Da, eu nu mai fac așa de bine. Vrei să băgăm un spoiler corect? Da, am găsit, nu mă băgăți spoiler. Nu îți spun undeva unii verde. Da, vin acum răbdesc că țin schimba. Revin cu noi schimba. Verde. Acolo. Nu e acolo, mai este. Nu izvor. Ba nu, nu mai este. Nu, ba da, mai este. Are că ascund avem om. Eu sunt din asta. A, un E40. Iona. Gata, l-am ascuns. Adi repede. Păi da, ca să vă să filmare că te am ascuns. Are. Mama, aici o ascuns, aici o ascuns, Sofic. Da, nu mai este. Oare poți să-l oprinzi, dar nu. Gata, hai la graniță. Granița asta de toate stele. Hai, mă. E două stea. Hai, mă, gata, hai de când. Dă-mi spoiler. Dă-mi spoiler. Dă-mi că după ce dau așa. Nu dau spoiler. Nu o să spun. Eu doar am vrut să te ajut. Deci am vrut să te ajut, ca să bun. Dar băiat, nu n-a vrut. Spoiler, așa că... Să mă duc spoiler. Gata, am găsit. Ia, nu să dau spoiler la băiat. Ia, frate. Ce?
Ba da, aia. Dă cu toate de spoilere. Nu pot să dau spoiler. Să dau că e lângă e lângă B. Și sunt și niște scări. Lângă B. Dacă îți mai aduce aminte. Altă vă spun. Mai multe spoilere nu îți dau. Tu nu mi-ai dat spoiler. Am bătut pe băiatul meu. Vezi că trebuie să te bagi de 6 ori. Fiindcă te-am bătut atunci pe turul cu lama. Nu înțeleg. Acum un famas. Avem M. Unde? Un M. B. Da, eu mă duceam în A. Eu învăț să mă ducem în B. Adică l-am mai ascultat aici, că eu deja am ascultat aici 1000 de ani. Băiatul nu le-a găsit niciodată. Dar cred că n-a să mai ascunde așa de mult. Adică n-a. Vrei să jucăm tura asta ar fi rapideală? Să găsim rapide? Ok, hai. Păi, dacă zici tu, să o pun aici. Da. În dreapta și la stânga B. Vin la graniță. Vrei să te-am văzut din înapoi. Hai, du-te. Ok, să vedem. Să uităm acolo. Așa. Și încep să caut armă. Vedem, am dat. Am ascultat foarte, cum să spuneți, foarte orientat, dacă vreți să mare. Uite, tu chiar ai ascuns-o, vezi că ai ascuns-o rău. Tu ai trecut pe lângă ele acum. Ai ascuns-o. Aia, vina. Vino, mă, că te-am găsit. Am găsit aia. Păi, lângă unei tiuci acolo sus. Aici, în casa asta sus. Mai mult nu dau. Stă jos, ca. Ați văzut faza? Vreau că te-am lăsat. Nu mai aveam gloanță pe AVM. Bine. Vezi că eu mă duc în B acum. Eu în B, băi. N-am ascultat înainte în A. Din n-ai găsit-o și s-a de acolo, de trip. Vezi că ți-a spus o armă faină. Dar nu. O armă bună. La skin, am skin fain pe ea. Acum asta o să recalibrez aici. Să arată că e bine. Să nu se vadă cât timp. Am mai ascult o armă, să mai găsesc. Gata! Am ascult nu-i deloc în vedere. Da, haide, hai la ganță. Bine. Da, cât vrea să mai ai? Păi tu te de aici cu asta. Băgăm o spălări? Pe lângă niște scări. Pune spălări. După o ușă. Am căutat altă parte. Stai că eu nu o să vin acolo. Văd că sunt undeva. O să vezi pe filmări unde am văzut să te prindă găsă. Chiar am ascult din multe alea. Alte arme. Ok, și acum vreau să ascund. Am să idee, dacă nu trebuie să uite acolo. Ăla cu ochii de blanci. Da, mă ascundem în B, Ce? Nu, jucam. Poate jucăm ăsta, nu se uită, bine? La mine la fel cred că e. Dacă o vei găsi, n-ai să mai găsești, vă dau pe aia. Hai, Dion. Hai că mă mai știu să vin.
Gata, bă, gata? Are cum să gata. Mihai de țin, jucăm cu noi Mihai de țin. Da, am găsit-o. Juridic, chiar ai găsit-o. Acolo. Da, acolo am văzut-o de mult. Da, da. Așa știi că ascultătoarea aia am ascult de câteva ore AVM-uri și nu le găsesc niciodată. Acum îți fac, și acum ascult în băr. Da, am voie. Ce? Da, am voie. Eu ascult în băr. Hai că nu mai ascult aici, că nu mai. Am ascult de prea multe ori. Bine, da, să spun să mai găsesc asta. Oricum, 13 minute, chiar am sunat bine, nu știu asta. Ai ascult-o? Și drept în minute, pe cred. Da, acum. O ascund aici. Numai... Am ascult-o. La graniță. Hai, ia să te întâmplă. Nu. Vrei să băgăm spoiler? Stai că eu nu mai știu unde am ascuns. Cum ai spus-o? Tu nu știu arma. Gata, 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 gata. Ok, să vei da seama după ce să găsesc arma. Gata, a spus că vreau să dau un spoiler. El nu? Da, dă-mi tu primul. Este undeva prin spawnul tău. A, Gata, am găsit-o. ai găsit-o? Da. Da, ia-la. Dar de ce ai skin-ul ăsta cu Mica? Nu, cu Micu. Cu ce? Anime. Nu te de bine, să nu vezi să te dai pe capul tău? Măi, da! Bă, i-am dat, ți-am dat și eu ție. Dar mi-ai dat și mie, dar mai avem 10 viață. Hai, bă. Haide, acum, eu acum n-aș unde, nu? Da, nu? Da. Da, mă, parcă pe unde? Eu am ascuns prea trecut. Hai, o voi ascunde așa calm. Nu stau mult. N-am chef să nu stau mult, că vreau să se termine videoclipul. Da, filmat, da. Poftim? Da, Tofica, sunt aici. Ceva. Pe save-ul ăsta. Fă! Aia. Gata, haide. N-ai voie să dai. Și după ta a nimerit o să vezi filmare. Bun. Acolo, Dacă vreau pot să mă nu conta. Aici, nu, Prima spoiler. un spoiler, îi pi ceva. Și tu zăm spoilerul. Spoiler este... Nu, este printre... Printre. Da, printre. Între. Și unde e? Asta cred că știu, că e aici. Ai găsit? O să găsească aici, dacă nu e simplu de găsit acolo. Da. Ai găsit-o? Nu. Păi da, o caut, ai spus că întâlnești cutie, eu caut că întâlnești cutie pe aici. Da, nu știu, am mai fost dacă aici, am presut că... A, cred că e asta. Nu, ascultă. Bă, da, mai dă-mi spoiler, că ți-mi dau și eu. Spoiler este... What the fuck? What the fuck? Ce vrei spoiler? Spoiler este între două cotii. Da, da, știu că asta e între două cutii. Da, prin ce zone? Pe lângă asta? Nu, pe lângă de? Pe lângă de... Da. În afară nu. A, deci nu e chiar în de. Aici. Eu spoiler e că... Nu, spoiler. Este fără. Nu. A, gata, l-am găsit.
Spoilerul meu e că e în A. Da, e în A. Nu e în A, figurat. Adică o gătăjată. Dacă știi. În Roma. În roșu. Trebuie să ia pe astea. E zona roșie, dar stai acum pe capăt. O să vezi filmare, ne-am spus că acum o ferit. Acum eu ascund în B. Mă, da! Chiar! Vlad, gata. Bă, s-a încheiat videoclipul. Vlad, ce ai de spus în privința asta, că te-am bătut?